Ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân, noi, păcătoși și robii tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru tine am nădăjduit, nu tămânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de toți vrășmașii, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred întru unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și întru unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Oh.
stătător al cetelor dreptilor, Tu ești, Ioane, prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină, luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea Ta și cu fierbinte dragoste te măresc și strigă către Tine așa. Bucură-te, stea de lumină, purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pe ire demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor. Bucură-te că Tu ești povățuitorul mântuirii. Bucură-te că luminezi inimile credincioșilor. Bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor. Bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te, cel prin care zbura, bucură-te, cel prin care se gonește necazul, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Și noi strigăm că preamăritul Tău chip cu nepricepută înstrăinare se arată, căci atingându-Te cu mâna de creștetul Stăpânului, ai strigat așa, Aliluia! Cu putința lăuda numele Tău, Dumnezeiescule, Ioane prorocule, și cel mai întâi tuturor cetelor dreptilor, ce rugăciune cu cântare aducem ție așa. Bucură-te, luminătorul vedeniei cele neobișnuite, bucură-te, plinirea multă lumină, bucură-te, laudă dumnezeiască a Sfinților lui Hristos, bucură-te, cer cinstit al dreptilor lui Dumnezeu, bucură-te, cunoștință fără de număr ce o dăruiești cântăreților Tăi, bucură-te, sănătate prea minunată împărțită credincioșilor, bucură-te, minune mult mărită de îngeri,
Bucură-te, Cel ce ești rană demonilor de mult plâns! Bucură-te, lumină mai strălucită decât soarele! Bucură-te, zarea focului celui dumnezeiesc! Bucură-te, luminarea și dulceața credincioșilor! Bucură-te, povață și lumina orbilor! Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! Înfricoșătoarea și uimitoarea ta minune, cea purtătoare de lumină și ca aurul strălucitoare și preamărită, că luminesc inimile credincioșilor și celor ce cu credință cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Pe un apărător al credincioșilor și grabnic izbăvitor, te cinstim pe tine și întru pomenirea ta daruri ca acestea aducem ție. Bucură-te, făcătorule de multe minuni, bucură-te, înțelepte, dătător de poruncă nouă, bucură-te, ferbinte, risipitor de vrăjmaș, bucură-te, mângâietor al firilor celor necăjite, bucură-te că te rogi pentru noi către Domnul, bucură-te că tu pe tiranul îl gonești de la noi, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te că îndepărtezi gândurile cele pline de răutate. Bucură-te, ferbinte, folositor al bolnavilor. Bucură-te, mărgăritarul cel luminat al lui Hristos. Bucură-te, cel prin care se luminează lumea. Bucură-te, cel prin care s-a gonit vicleșugul. Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! Yeah.
toate necazurile slobozești pe toți, care cu dragoste și bucurie săvârșesc pomenirea Ta cea purtătoare de lumină. Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule, căci ca o făclie purtătoare de strălucire, luminezi pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aleluia. Strălucire de aur, sfințește și curățește pe cei ce prăznuiesc pomenirea Ta, cea dumnezeiască, că se înfricoșează toți strigânții așa. Bucură-te, sfeșnicul luminii cele neapuse, bucură-te, scaun de nematerialnic foc, bucură-te, mângâierea sufletească a pământenilor celor necăjiți! Bucură-te, sănătate trupească a oamenilor celor bolnavi! Bucură-te, stâlpul de bucurie cel în chip de foc al dreptății! Bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și frumusețea oamenilor! Bucură-te, cărmaci prealuminat, celor ce înoată în marea acestei vieți! Bucură-te, hrănitor preamărit al celor flămânzi! Bucură-te, stea mai luminată decât soarele! Bucură-te, sfeșnic strălucitor cu raze de aur! Bucură-te, dătătorule de daruri înțelepților! Bucură-te, ajutătorul celor lipsiți! Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! A ieșit din pustie ca un înainte mergător al Domnului și a înmulțit pe pământ darul din destul sfinte și toate le-a iluminat cu dumnezeiască cunoștință. Pentru aceea cântăm lui Dumnezeu, Aleluia!
cinstită mâna ta, s-a atins să boteze pe Domnul și s-au înfricoșat și cântare dumnezeiască, cu bună alcătuire s-au nevoit, a cânta strigând către tine așa. Bucură-te, slujitorul cel prealuminat al lui Hristos! Bucură-te, înțelepciunea tuturor neamurilor! Bucură-te, doctore luminat al bolnavilor! Bucură-te, gonitorul cel înfricoșător al demonilor! Bucură-te, frumusețea cea prealuminată a Bisericii lui Hristos, cu bun miros al lui Dumnezeu. Bucură-te, minunea minunilor cu multă mărire. Bucură-te, dare cinstită cu multă dăruire. Bucură-te, vas duhovnicesc prealuminat. Bucură-te, cumară darului cea prea cinstită. Bucură-te, luminătorule al măriților mucenici. Bucură-te, podoaba cea cinstită a preoților. Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane. Sfinte Ioane prorocule, Irodiada purtându-l se minuna, când a cunoscut de ce se mustra, și acum ca un înger petreci și cu oamenii vorbești. Iar ucenicii văzând tăierea ta, tânguindu-se, au strigat lui Dumnezeu, Aleluia! Deslega curelele de la picioarele celui ce vine după mine. S-au înfricoșat toți auzind aceasta, până când au văzut pe acela botezat și cântând au strigat către tine unele ca acesta. Bucură-te, mărgăritar de mult preț, bucură-te, gura cântărilor celor cinstite! Bucură-te, lauda cea dulce a prorocilor! Bucură-te, arma cea nebiruită a credincioșilor! Bucură-te, graiul cel frumos al pusnicilor!
Bucură-te, mirul cel cu bun miros al cucernicilor preoți! Bucură-te, turnul cel nebiruit al credincioșilor! Bucură-te, făclia cea prea luminată a bisericii! Bucură-te, hrănitorul săracilor și al străinilor! Bucură-te, vindecătorul orbilor și al șchiopilor! Bucură-te, piatră scumpă de mult preț! Bucură-te, făclie mult luminoasă! Bucură-te, prea cinstite! Înainte mergătorule Ioane! Și folositor ca pe un turn de tărie, te-a aflat pe tine, Sfinte Ioane, lumea, cel ce ești mai cinstit decât toți pământenii și decât toți drepții și preacuvioșii și arhiereii, că se spământează toți cunoscându-ți viața ta cea nematerialnică. Și de aceea cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Tură nouă, Stăpânul tuturor, prin tine, Ioane, căci fiind atins creștetul Stăpânului de mâna ta care tremura, ne-a sfințit pe noi și a luminat pe cei ce strigă către tine, unele ca acestea. Bucură-te, Dătătorul bucuriei celei dumnezeiești! Bucură-te, pierzătorul blestemului înșelăciunii cele diavolești! Bucură-te, luminarea și lauda sfinților! Bucură-te, desfătarea și bucuria drept credincioșilor! Bucură-te, trandafir cu frumoase vopsele al mirosului celui de taină! Bucură-te, crin răsădit în grădina raiului! Bucură-te, vedenie înfricoșătoare! Bucură-te, că umpli de bună mireasmă sufletele! Bucură-te, păzitorul cel nebiruit al pământenilor! Bucură-te, scara cea cu bună suire a credincioșilor! Bucură-te, prin care se înnoiesc cele de jos! Bucură-te, prin care se închină cele de sus! Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane!
străină dacă a văzut Zaharia, pentru tine, fiul lui Ioane, prorocule. S-a spăimântat când a văzut pe Gabriel, de-a cărui frică a rămas mut până când te-ai născut, și îndată a strigat lui Dumnezeu, Aleluia! Orcămuitorilor slavă și stăpânie, că prin tine, Ioane, credincioșii biruiesc toate semețiile vrășmașului și, lăudându-te, te măresc întocmită cântare așa. Bucură-te, izbăvirea și curățirea păcatelor, bucură-te, vas cinstit al Domnului! Bucură-te, cântare înfrumusețată a Stăpânului! Bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și rai de hrană! Bucură-te, loc de Dumnezeu umblan și lumina vieții! Bucură-te, loc de Dumnezeu, când ai florit rodul curăției. Bucură-te că izvorăși râul înțelepciunii. Bucură-te, săditorul livezii celor fără de materie. Bucură-te, lucrătorul odraslei, cele nestricăcioase, bucură-te prin care ne-a luminat toți, bucură-te cel prin care s-au mântuit credincioșii, bucură-te că izvărăși luminarea dreptei credinței. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane! S-a Elisabeta, dacă a văzut pe Maica lui Iisus, venind către dânsa la închinare și pruncul în pântecele ei cu bucurie a strigat, Cel ce luminezi toate, luminează-ne și pe noi, care cântăm lui Dumnezeu. Aleluia!
au intrat în urechile lui Zaharia, graiurile Elisabetei, înțelegând deslegarea celor nevăzute ce vor să fie, toți s-au minunat și au strigat așa: Bucură-te, tăinuitorule al celor negrăite, bucură-te, dezlegătorule al stricăciunii celui întâi zidit, bucură-te, dătătorul cunoștinței de cele ce vor să fie, bucură-te, surpătorul mândriei celor potrivnici, bucură-te, reazăm și tărie dreptmăritorilor oricând muitori, bucură-te, tărie și folositor credincioșilor domni, bucură-te că luminezi ochii inimilor, bucură-te că întuneci gândurile cele rele, bucură-te, cântare frumoasă și cu bun miros, bucură-te, suflet cinstit al sufletelor celor bune, bucură-te, doctorul sufletelor și al trupurilor, bucură-te, arătătorul minunilor celor multe, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Nevoile, pe toți cei ce aleargă către tine la dumnezeiască pomenirea ta cea purtătoare de lumină și cu raze strălucitoare, că ai îndrăznire către Dumnezeu și poți să izbăvești din nevoi pe cei ce cu dragoste îi cântă lui. Aleluia! Că prin folosirea ta cea nebiruită se biruiesc taberele vrăjmașilor, iar noi, fiind mântuiți, strigăm către tine unele ca acestea. Bucură-te, folositorul cel tare al pământenilor, bucură-te, cel ce alungi vrăjmașii cu putere, bucură-te, cel ce biruiești taberele în zile de război, bucură-te, cel ce dăruiești sfaturi de taină, bucură-te, crin iubitor de mir al mirosului celui de taină, bucură-te, trandafirul cel nevestejit al mirosului celui dumnezeiesc, bucură-te că izvorăști râul vindecării, bucură-te că-ți curgi păraie minunate, bucură-te, steaua care luminezi lumea,
Bucură-te, lumina care luminezi cele întunecate! Bucură-te, umblarea și tăria șchiopilor! Bucură-te, povața și lumina orbilor! Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! Pentru mulțimea minunilor tale, celor vrednice de laudă, de ți-am aduce cântări și glasuri care să minuneze tot neamul omenesc, nimic nu săvârșim cu vrednicie față de darurile tale, pe care le dăruiești nouă, celor ce cântăm lui Dumnezeu, aliluia! Fricoșătoarele și luminatele tale minuni, luminează și strălucește inima noastră a celor ce cu dragoste aducem ție rugăciuni și graiuri ca acestea. Bucură-te, folositorul săracilor și al văduvelor! Bucură-te, vindecătorule al multor neputincioși și bolnavi, odacea dulce a celor năpnecăjiți! Bucură-te, mângâierea frumoasă a celor osteniți! Bucură-te, întărirea cea preamărită și minunată a credincioșilor! Bucură-te, prorocia și îngrădirea de apărare a bisericilor! Bucură-te că celor ce noată Tu le ești povățuitor! Bucură-te că Te-ai arătat doctor celor bolnavi! Bucură-te, locul hranei celei fără de moarte! Bucură-te, pacea vieții cele nestricăcioase! Bucură-te, țarina pomilor celor înfloriți! Bucură-te, rădăcină din odraslă pururea vie! Bucură-te, preacinstite, înainte mergătorule Ioane! Yeah.
botezătorule, dă dar dumnezeiesc din cer cântăreților tăi, că luminesc ca o făclie prea luminată pe cei credincioși și ars pe cei ce nu cântă cinstitei tale biserici și lui Dumnezeu. Aleluia! Căci ca un rai frumos dumnezeiesc și stăpânesc, botezătorule sfinte, mirosești sfințind pe cei ce te laudă pe tine, cu ferbințeală și-ți cântă așa. Bucură-te, mărgăritarul cel frumos și de mult preț, bucură-te, izvorul cel prea frumos și prea bogat, bucură-te, vasul cel iubitor de mir îngerilor și oamenilor! Bucură-te, numele cel scump al prorocilor și al apostolilor! Bucură-te, sabie înfricoșătoare asupra ereticilor! Bucură-te, pecetea celor două testamente! Bucură-te că izbăvești din nevoi pe cei robiți! Bucură-te că biruiești pe cei potrivnici credincioșilor! Bucură-te, floarea cea prea frumoasă a dreptei credințe! Bucură-te, mirul celor cu bundare! Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane! Cea preamărit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din munca ceva să fie pe cei ce te laude cu credință zicând, Aleluia! Această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate de munca ceea ce va să fie
pe cei ce te laudă cu credință zicând, Aleluia! Fața lumii, frumusețea cerului cea mult luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din munca ceva să fie, pe cei ce te laudă cu credință zicând, Aleluia! Stătător al cetelor dreptilor, Tu ești Ioane, prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină, luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea Ta și cu fierbinte dragoste te mărești și strigă către Tine așa. Bucură-te, stea de lumină, purtătoare lumii! Bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura! Bucură-te, cădere de pe ire demonilor! Bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți! Bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești! Bucură-te, adânc mare, văzut de gândurile credincioșilor! Bucură-te, că Tu ești povățuitorul mântuirii! Bucură-te, că luminezi inimile credincioșilor! Bucură-te, Dătătorule, de bucurie al creștinilor! Bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor! Bucură-te, cel prin care se luminează făptura! Bucură-te, cel prin care se gonește necazul! Bucură-te, prea cinstite înainte mergătorule Ioane!
rugăciunile Sfinților Părinților noștri. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne pe noi!